The Gospel according to St. Matthew. Evanghelia după Matei. The book of the generation of Jesus Christ, Cartea neamului lui Iisus Hristos, the son of David, the son of Abraham. fiul lui David, fiul lui Avram. Abraham begat Isaac, and Isaac begat Jacob. Avram a născut pe Isaac. Isaac a născut pe Iacov. And Jacob begat Judas and his brethren. Iacov a născut pe Iuda și frații lui. And Judas begat Phares and Zara of Thamar. Iuda a născut pe Fares și Zara din Tamar. And Phares begat Esrom, and Esrom begat Aram. Fares a născut pe Esrom. Esrom a născut pe Aram. And Aram begat Aminadab, and Aminadab begat Nason. Aram a născut pe Aminadab. Aminadab a născut pe Naason. And Nason begat Salmon. Naason a născut pe Salmon. And Salmon begat Booz of Rahab. Salmon a născut pe Boaz din Rahab. And Booz begat Obed of Ruth. Boaz a născut pe Obed din Rut. And Obed begat Jesse. Obed a născut pe Iese. And Jesse begat David the king. Iese a născut pe împăratul David. And David the king begat Solomon of her that had been the wife of Urias. Împăratul David a născut pe Solomon din văduva lui Urie. And Solomon begat Roboam. Solomon a născut pe Roboam. And Roboam begat Abia. And Abia begat Asa. Roboam a născut pe Abia. Abia a născut pe Asa. And Asa begat Josaphat. And Josaphat begat Joram. Asa a născut pe Iosafat. Iosafat a născut pe Ioram. And Joram begat Ozias. Ioram a născut pe Ozia. And Ozias begat Joatham. And Joatham begat Achaz. Ozia a născut pe Ioatam. Ioatam a născut pe Ahaz. And Achaz begat Ezechias. Ahaz a născut pe Ezechia. And Ezechias begat Manasses. Ezechia a născut pe Manase. And Manasses begat Amon. And Amon begat Josias. Manase a născut pe Amon. Amon a născut pe Iosia. And Josias begat Jeconias and his brethren. Iosia a născut pe Jehonia și frații lui About the time they were carried away to Babylon. pe vremea strămutării în Babilon. And after they were brought to Babylon, După strămutarea în Babilon, Jeconias begat Salathiel. Jehonia a născut pe Salatiel. And Salathiel begat Zorobabel. Salatiel a născut pe Zorobabel. And Zorobabel begat Abiud. And Abiud begat Eliakim. Zorobabel a născut pe Abiud. Abiud a născut pe Eliakim. And Eliakim begat Azor. Eliakim a născut pe Azor. And Azor begat Sadoc. And Sadoc begat Achim. Azor a născut pe Sadoc. Sadoc a născut pe Achim. And Achim begat Eliud. Achim a născut pe Eliud. And Eliud begat Eleazar. And Eleazar begat Matan. Eliud a născut pe Eleazar. Eleazar a născut pe Matan. And Matan begat Jacob. Matan a născut pe Iacov. And Jacob begat Joseph, the husband of Mary, of whom was born Jesus. Iacov a născut pe Iosif, bărbatul Mariei, din care s-a născut Isus, Who is called Christ. care se cheamă Hristos. So all the generations from Abraham to David Deci de la Avram până la David are 14 generations, sunt 14 neamuri de toate. and from David until the carrying away into Babylon are 14 generations. De la David până la strămutarea în Babilon sunt 14 neamuri. And from the carrying away into Babylon unto Christ are 14 generations. Și de la strămutarea în Babilon până la Hristos sunt 14 neamuri. Now the birth of Jesus Christ was on this wise, Iar nașterea lui Isus Hristos a fost așa. when as his mother Mary was espoused to Joseph, Maria, mama lui, era logodită cu Iosif before they came together, și înainte ca să locuiască ei împreună, she was found with the child of the Holy Ghost. ea s-a aflat însărcinată de la Duhul Sfânt. Then Joseph, her husband, Iosif, bărbatul ei,
being just a man, and not willing to make her a public example, Era un om neprihănit și nu voia să o facă de rușine înaintea lumii. was minded to put her away privily. De aceea și-a pus de gând să o lase pe ascuns. But while he thought on these things, Dar pe când se gândea el la aceste lucruri, behold, the angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, i s-a arătat un vis, un înger al Domnului și i-a zis: Joseph, thou son of David, Iosive, fiul lui David, fear not to take unto thee Mary thy wife, nu te teme să iei la tine pe Maria, nevastă ta, for that which is conceived in her căci ce s-a zămislit în ea is of the Holy Ghost, este de la Duhul Sfânt. and she shall bring forth a son, Ea va naște un fiu and thou shalt call his name Jesus, și îi vei pune numele Iisus, for he shall save his people from their sins. pentru că el va mântui pe poporul lui de păcatele sale. Now all this was done, Toate aceste lucruri s-au întâmplat that it might be fulfilled which was spoken of the Lord by the prophet, saying, ca să se împlinească ce vestise Domnul prin prorocul, care zice: Behold, a virgin shall be with child, Iată, fecioara va fi însărcinată, and shall bring forth a son, va naște un fiu and they shall call his name Emmanuel, și îi vor pune numele Emanuil, which being interpreted is, care tâlmăcit înseamnă: God with us. Dumnezeu este cu noi. Then Joseph, being raised from sleep, Când s-a trezit Iosif din somn, did as the angel of the Lord had bidden him, a făcut cum îi poruncise îngerul Domnului and took unto him his wife. și a luat la el pe nevastă sa. And he knew her not till she had brought forth her firstborn son. Dar n-a cunoscut-o până ce ea a născut un fiu. And he called his name Jesus. Și el i-a pus numele Iisus. Now when Jesus was born in Bethlehem of Judea, După ce s-a născut Iisus în Betleemul din Iudeea, in the days of Herod the king, în zilele împăratului Irod, behold, there came wise men from the east to Jerusalem, iată că au venit niște magi din răsărit la Ierusalim saying, și au întrebat: Where is he that is born King of the Jews? Unde este împăratul de curând născut al iudeilor? For we have seen his star in the east, and we are come to worship him. Fiindcă i-am văzut steaua în răsărit și am venit să ne închinăm lui. When Herod the king had heard these things, he was troubled, Când a auzit împăratul Irod acest lucru, s-a tulburat mult. and all Jerusalem with him. Și tot Ierusalimul s-a tulburat împreună cu el. And when he had gathered all the chief priests and scribes of the people together, A adunat pe toți preoții cei mai de seamă și pe cărturarii norodului he demanded of them where Christ should be born. și a căutat să afle de la ei unde trebuia să se nască Hristosul. And they said unto him, In Bethlehem of Judea. În Betleemul din Iudeea, i-au răspuns ei, For thus it is written by the prophet, căci iată ce a fost scris prin prorocul. And thou Bethlehem in the land of Judah Și tu, Betleeme, țara lui Iuda, art not the least among the princes of Judah, nu ești nici de cum cea mai neînsemnată dintre căpeteniile lui Iuda, for out of thee shall come a governor, căci din tine va ieși o căpetenie, that shall rule my people Israel. care va fi păstorul poporului meu Israel. Then Herod, when he had privily called the wise men, Atunci Irod a chemat în ascuns pe magi inquired of them diligently what time the star appeared. și a aflat întocmai de la ei vremea în care se arătase steaua. And he sent them to Bethlehem and said, Apoi a trimis la Betleem și le-a zis: Go and search diligently for the young child, Duceți-vă de cercetați cu deamăruntul despre prunc. and when ye have found him, bring me word again, Și când îl veți găsi, dați-mi și mie de știre, that I may come and worship him also. ca să vin și eu să mă închin lui. When they had heard the king, they departed. După ce au ascultat pe împăratul, magii au plecat. And, lo, the star which they saw in the east went before them, Și iată că steaua, pe care o văzuseră în răsărit, mergea înaintea lor,
till it came and stood over where the young child was. Până ce a venit și s-a oprit deasupra locului unde era pruncul. When they saw the star, they rejoiced with exceeding great joy. Când au văzut ei steaua, n-au mai putut de bucurie. And when they were come into the house, Au intrat în casă, they saw the young child with Mary his mother, au văzut pruncul cu Maria, mama lui, and fell down and worshipped him. s-au aruncat cu fața la pământ și s-au închinat. And when they had opened their treasures, Apoi și-au deschis visteriile they presented unto him gifts, și i-au adus daruri, gold and frankincense and myrrh. aur, tămâie și smirnă. And being warned of God in a dream that they should not return to Herod, În urmă, au fost înștiințați de Dumnezeu în vis, să nu mai dea pe la Irod, they departed into their own country another way. și s-au întors în țara lor pe un alt drum. And when they were departed, behold, După ce au plecat magii, the angel of the Lord appeared to Joseph in a dream, saying, un înger al Domnului se arată în vis lui Iosif și îi zice, Arise, and take the young child and his mother, scoală-te, ia pruncul și pe mama lui, and flee into Egypt, fugi în Egipt and be thou there until I bring thee word. și rămâi acolo până îți voi spune eu, For Herod will seek the young child to destroy him. căci Irod are să caute pruncul ca să-l omoare. When he arose, Iosif s-a sculat, he took the young child and his mother by night, a luat pruncul și pe mama lui noaptea and departed into Egypt, și a plecat în Egipt. and was there until the death of Herod, Acolo a rămas până la moartea lui Irod, that it might be fulfilled which was spoken of the Lord by the prophet, saying, ca să se împlinească ce fusese vestit de Domnul prin prorocul care zice, Out of Egypt have I called my son. am chemat pe fiul meu din Egipt. Then Herod, when he saw that he was mocked of the wise men, Atunci Irod, când a văzut că fusese înșelat de magi, was exceeding wroth, s-a mâniat foarte tare and sent forth, and slew all the children that were in Bethlehem, and in all the coasts thereof, from 2 years old and under, și a trimis să omoare pe toți pruncii de parte bărbătească de la 2 ani în jos, care erau în Betleem și în toate împrejurimile lui, according to the time which he had diligently inquired of the wise men. potrivit cu vremea pe care o aflase întocmai de la magi. Then was fulfilled that which was spoken by Jeremy the prophet, saying, Atunci s-a împlinit ce fusese vestit prin prorocul Ieremia, care zice, In Ramah was there a voice heard, un țipăt s-a auzit în Rama, lamentation and weeping and great mourning, plângere și bocet mult, Rachel weeping for her children, and would not be comforted because they are not. Rahela își jălea copiii și nu voia să fie mângâiată pentru că nu mai erau. But when Herod was dead, După ce a murit Irod, behold, an angel of the Lord appeareth in a dream to Joseph in Egypt, un înger al Domnului se arată în vis lui Iosif în Egipt, saying, Arise, and take the young child and his mother, și îi zice, scoală-te, ia pruncul și pe mama lui, and go into the land of Israel, și du-te în țara lui Israel, for they are dead which sought the child's life. căci au murit cei ce căutau să ia viața pruncului. And he arose, and took the young child and his mother, and came into the land of Israel. Iosif s-a sculat, a luat pruncul și pe mama lui și a venit în țara lui Israel. But when he heard that Archelaus did reign in Judea, Dar când a auzit că în Iudeea împărățește Arhelau, in the room of his father Herod, în locul tatălui său Irod, he was afraid to go thither. s-a temut să se ducă acolo. Notwithstanding, being warned of God in a dream, Și fiind înștiințat de Dumnezeu în vis, he turned aside into the parts of Galilee, a plecat în părțile Galilei. and he came and dwelt in a city called Nazareth, A venit acolo și a locuit într-o cetate numită Nazaret, that it might be fulfilled which was spoken by the prophets, ca să se împlinească ce fusese vestit prin proroci, He shall be called a Nazarene. căci el va fi chemat Nazarinean.